ne-ar vrea, Doamne, vreodată, dacă s-ar putea. Să-mi mie lumea toată, numai sora mea. Salutare și bună ziua, dragi prieteni! Din nou, eu, Olesa Palagi, și echipa Surpriză la tine acasă, cu mare drag de oamenii dragi, cu mare căldură sufletească, care încercăm să o emanăm pentru oamenii dragi. Ne-am pornit la drum să livrăm emoții frumoase și emoții de suflet. Am venit cu mare drag în orașul Florești să o felicităm pe doamna Adriana. Face o frumoasă vârstă, un jubileu minunat de 50 de ani în buchetul vieții. 50 de flori astăzi completează buchetul dumneiei, tânăr, minunat și cu siguranță cu multe împliniri și multe reușite. Încercăm azi de suflet să livrăm emoții frumoase. Încercăm de suflet astăzi să cântăm la mulți ani. Încercăm de suflet azi gânduri bune și curate din partea surorii Tatiana din Spania să-i aducem cele surori de aici de acasă, chiar la lucru, chiar unde activează dumneavoastră împreună cu fetele, cu colegele de lucru, și încercăm de suflet să o supunem și să lăsăm acea emoție frumoasă care de fiecare dată ne punem ca scop să ajungă la sufletul omageaților noștri. Haideți, dragii noștri, să lăsăm gânduri bune și alese aici în orașul Florești pentru doamna Adriana. Cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire la mulți ani să trăiți, fie vă viața numai lumină, ca în lumină să viețuiți, pentru credință și fericire la mulți ani să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua! Nu mai întreb cine e omageata, cea mai frumoasă din cele mai frumoase azi. Da. Așa. Noi vă salutăm cu mare drag. Eu mă numesc Olesia Palade, vin din orașul Fălești. Azi cu drag la pentru orașul Florești, așa. Venim cu mare drag pentru o superbă doamnă, ce împletește astăzi a 50-a floare în buchetul vieții. Avem emoții de transmis că cine au trimis aici, spre sufletul drag, spre cea omageată, spre cea minunată, spre cea tânără, spre cea bună la suflet, cea mai omenoasă, și aș putea continua la infinit. Pentru cuvintele de laudă și de suflet au răsunat atât de multe și mi-a zis așa. Azi, sufletul drag trebuie să primească o emoție frumoasă, fiindcă merită și este deosebită. Am să tac, cred că undeva am dat și un indiciu, dar l-am vrut să-l dau, ca să fie mai ușor, să nu vă ținem, să spas foarte mult. Cum credeți din partea Hilda? Mulțumesc din partea soare. Numele? Tatiana. Așa. Noi venim cu mare drag din Spania. Virtual din Spania, fizic, în drum din Fălești spre Florești, să vă felicităm la nume pe dumneavoastră. M-a rugat cu mare drag astăzi să răsune la mulți ani pentru sora dumneiei, pentru cea mai bună soră, cea care de fiecare dată știe frumos să aline, să spună o vorbă caldă și cea cu care întotdeauna amintirile au fost legate strâns. Azi fiind departe, îi pare foarte mult rău că nu poate să vină să ciocnească păhărele cu dumneavoastră, dar știu foarte bine că în contingentul de colegi pe care le aveți, cu siguranță astăzi un pahar de sănătate o să răsune astăzi pentru sora de aici de acasă. Și noi am venit cu mare drag să vă aducem nu atât de multe daruri, cum un dor profund, și am să vă înmân acest coșuleț. Flori a zis așa, e înconjurată mereu de flori. Uitați-vă așa, m-a rugat din suflet astăzi, cu gândul Alesia, să vă strigăm cumva așa și cu sufletul și cu gândul de departe, la mulți ani, draga mea soră. E un dar de la Dumnezeu atunci când ai o soră la suflet. E un dar de la Dumnezeu atunci când, în general, ai o legătură strânsă și, cum zicem noi, sângele apă nu se face niciodată. Vă iubește foarte mult și este întotdeauna cu gândul și inimioara aici cu dumneavoastră. Se mândrește foarte mult și a zis așa, atât de caldă și atât de minunată și atât de bravă și întotdeauna a făcut să le reușească pe toate. Și a fost cea cu sfatul și cu gândul curat pentru noi, pentru cei pe care îi iubim foarte mult. Iar astăzi, de la depărtare, dacă nu pot să vin acasă, măcar o îmbrățișare virtuală și acest la mulți ani să răsune pentru minunata mea soră, care face frumosul jubileu de 50 de anișori. Țin în mână ursuleț și probabil vă dați bine seama că la 50 de ani cred că nu mai dăruim noi ursuleți. Am înțeles că aveți un sufletel de copilaș și se numește Bete și e nepoțica dumneavoastră. Și uitați-vă, cu gânduri frumoase
și cu dragoste frumoasă care o poartă și pentru nepoțica dumneavoastră, mă rugați să nu vin cu mânuțele goale. Să aduc și pentru ea o jucărie frumoasă, să-i spuneți că e de la Nana, cu gânduri frumoase și cu mare dragoste de departe, să se bucure acest puișor de copilaș, pentru copiii în general. Se bucură de o bombonică, de un biscuit, de o jucărie și de tot ceea ce încercăm noi să-i bucurăm. Dar Nana a hotărât așa, fuguța repejor, cum ne-am organizat noi, și pentru Bete, azi zi de sărbătoare pentru punicuța. Am să vă întreb dacă aveți ceva să-i spuneți aici la cameră. Tania, mulțumesc frumos! Mult sănătate, venim acasă și ne vedem. Și repetăm sărbătoare. Și repetăm sărbătoare. Eu îi spun, te rog, mă iertă, voi iubesc și-i doar.